Sunt Ana Maria Păunescu și am crescut într-o casă în care totdeauna a fost vorba despre poezie. Am crescut lângă un om care întotdeauna a crezut că și din poezie poate veni marea salvare a lumii, Adrian Păunescu. Am fost invitată pe 18 octombrie 2025 în Bacău, acolo unde are loc prima ediție a festivalului de poezie Viața în versuri. Am să vin cu tot ce am eu mai bun, cu toate cărțile mele de poezie, în Bacău pe 18 octombrie, așadar, la prima ediție a unui festival care înțeleg că are și un concurs de poezie, la care încă vă puteți înscrie. Încă o zi sau două este valabil termenul de înscriere la această primă ediție a unui manifest care se vrea de durată și cu ajutorul dumneavoastră ar putea să dureze. Ne vedem așadar pe 18 octombrie 2025 în Bacău să trăim viața în versuri.